Salutare tuturor! Bine ați venit la Geekeci! Astăzi vă invităm în cea mai jucăușă curte din cartier, unde câinii aleargă, sapă, se rostogoresc și au pete. La fel ca ei și zarurile au pete. Iar în pete trebuie să potrivești zarurile cu câinii tăi, ca să-i dresezi și să devii cel mai bun antrenor canin din cartier. Este un joc amuzant, cu decizii rapide, o doză de noroc și o atmosferă relaxată, potrivit pentru un număr de 1 până la 4 jucători. O partidă durează în jur de 30 de minute, iar scopul este simplu. Dresează primul câinii de pe 6 cărți ca să câștigi. În cutia jocului pete vei găsi un teanc de plăcuțe de trucuri, un pachet de cărți cu câini, fiecare având pete numerotate unde vor fi așezate zarurile și 40 de zaruri, gustări, mici recompense pentru câini, dar și o resursă importantă care te ajută să rearunci zarurile. Și tablițele de curte, spațiul tău personal unde îngropi zarurile nefolosite. Pentru pregătirea jocului, pune 6 plăcuțe de trucuri în mijlocul mesei cu fața în sus. Pentru primul joc îți sugerăm să le folosești pe cele recomandate în regulament. Amestecă pachetul de câini și dă fiecărui jucător 2 cărți, cu fața gri în sus. Acestea formează haitele voastre de câini. Restul cărților se așează în mijloc, tot cu fața gri în sus. Pune toate zarurile și gustările în câte o grămadă comună. Fiecare jucător primește o curte, o gustare și un zar. Aruncă zarul și îngroapă-l în curtea ta, adică așează-l pe plăcuța ta de curte. Jucătorul care a îngropat zarul cu valoarea cea mai mare începe jocul. Dar trebuie să recunosc, nu e ușor să fii dresorul perfect. Câinii din pete sunt jucăuși, neastâmpărați și uneori absolut imprevizibili. Unul sare după zaruri, altul cere o gustare, iar altul se hotărăște să sape fix când nu trebuie. Dar exact asta face jocul atât de distractiv. Fiecare tură e o combinație între noroc, intuiție și puțină nebunie canină. Și deși e simplu la prima vedere, fiecare decizie contează. Fie că alegi să arunci zarurile din nou, fie că decizi să-ți dresezi haita. Hai să vedem acum cum se joacă și ce trebuie să faci ca să devii cel mai bun dresor din cartier. Jocul se desfășoară pe rând în sensul acelor de ceasornic. În tura ta poți face una din 2 acțiuni. Fie faci un truc, fie îți dresezi câinii. Când faci un truc, alegi una dintre plăcuțele de truc care este cu fața în sus. O întorci cu fața în jos și urmezi instrucțiunile în ordinea în care apar. Cele mai multe trucuri implică aruncarea zarurilor. Când trebuie să arunci, folosești zaruri din grămada comună, cu excepția cazului în care plăcuța de truc spune altfel. Apoi le așezi pe câinii tăi, potrivindu-le după numărul de pete. De exemplu, un zar cu 4 se poate pune doar pe o pată cu 4. Orice zar pe care nu îl poți sau nu vrei să îl pui, trebuie îngropat în curtea ta. Fiecare plăcuță de truc are mai mulți pași pe care trebuie să-i urmezi în ordinea indicată. În general, toți pașii sunt obligatorii, dar dacă nu poți face unul dintre ei, pur și simplu îl sari și treci mai departe. Unele trucuri îți permit să repeți acțiunea de mai multe ori, atât cât vrei sau până când faci o gafă. Există și plăcuțe care devin mai puternice în funcție de numărul de lăbuțe de pe cărțile tale. Iar regula de aur, după ce arunci zarurile, trebuie să le rezolvi pe toate înainte de a face orice altă acțiune. Un sfat rapid înainte să mergem mai departe. Atunci când arunci zarurile, încearcă să te gândești strategic la ce poți pune pe câini și la ce vei îngropa. Nu e doar despre noroc, ci și despre cum îți gestionezi resursele și riscurile. Uneori, merită să renunți la un zar sau 2 pentru a evita o gafă. Alteori, să riști pentru a obține o recompensă mai mare. Dacă îngropi zaruri și totalul lor depășește 7 pete, faci o gafă. Când faci o gafă, tura ta se termine imediat. Toate zarurile din curtea ta și de pe câinii tăi sunt îndepărtate. Gustările sunt resursa ta secretă. Poți cheltui una pentru a rearunca zarurile. Dar ține cont că trebuie să rearunci toate zarurile, nu doar pe cele care nu-ți plac. Poți cheltui oricâte gustări dorești, astfel că poți continua să rearunci cu zarurile până când obții un rezultat care îți place sau până când rămâi fără gustări. Uneori, o gustare cheltuită la momentul potrivit poate schimba șansele tale de câștig. Pe parcursul jocului, după ce sunt folosite, plăcuțele de trucuri se întorc cu fața în jos. Când la începutul turei tale este doar o singură plăcuță cu fața în sus, adaugă o gustare pe ea, apoi întoarce toate plăcuțele cu fața în sus. Jucătorul care va alege acea plăcuță va primi și gustarea de pe ea. A doua acțiune posibilă este să îți dresezi câinii.
Când faci asta, îndepărtezi toate zarurile de pe cărțile completate, adică cele care au toate petele acoperite, întorci acele cărți cu fața colorată în sus, acum câinii tăi sunt dresați. Pentru fiecare câine dresat, tragi o nouă carte cu fața gri în sus, până la maximum 6 cărți în haită. Dacă reușești să completezi toți câinii tăi în timp ce faci un truc fără să faci o gafă, îi dresezi automat, fără să consumi o tură. Aceasta este o recompensă pentru că ai fost curajos, sau poate doar norocos. Poți alege să-ți dresezi câinii doar dacă ai cel puțin o carte completată. Nu poți face acțiunea de dresaj doar ca să eviți să execuți un truc. Iar atunci când alegi să dresezi, trebuie să o faci pentru toți câinii complet pregătiți. Nu poți selecta doar unii dintre ei. Primul jucător care reușește să dreseze câinii de pe 6 cărți câștigă imediat jocul. În timpul jocului trebuie să ții cont și de câteva reguli generale. Nu poți avea niciodată mai mult de 6 cărți în haită, indiferent dacă sunt cu fața gri sau colorată în sus. Dacă o acțiune te-ar face să depășești această limită, pur și simplu te oprești din tras cărți când ai ajuns la 6. Dacă în grămada comună nu mai sunt suficiente zaruri sau gustări, iei doar câte sunt disponibile, chiar dacă primești mai puține decât ar fi trebuit. În situația foarte rară în care nu mai există niciun zar la începutul turei tale, toți jucătorii pierd imediat toate zarurile, ca și cum ar fi făcut o gafă. Apoi, jocul continuă normal. După ce v-ați obișnuit cu primul set de plăcuțe de truc, adăugați puțină varietate în joc cu celelalte plăcuțe de truc. Plăcuțele latră și rostogolește-te trebuie folosite întotdeauna. Apoi includeți câte o plăcuță suplimentară din fiecare dintre cele 4 categorii de culori. Acestea pot fi alese aleatoriu sau se poate folosi unul dintre seturile recomandate în regulament. Pentru cei care vor o experiență mai nebună, există și modul fără lesă, unde se joacă cu toate plăcuțele de truc. Acțiunile sunt mai haotice, dar distracția e garantată. Perfect pentru jucătorii care vor să vadă cât de imprevizibil pot fi acești căței. Folosiți toate plăcuțele de truc și așezați-le pe cele de aceeași culoare una peste alta într-o ordine aleatorie. În tura ta poți executa acțiunea oricărei plăcuțe vizibile, întoarse cu fața în sus. Întoarce-o cu fața în jos. Când trebuie să resetezi plăcuțele, întoarce-le pe cele cu fața în jos și mută-le de dedesubtul teancurilor aferente. Rețineți că plăcuțele latră și rostogolește-te se află mereu în joc. Toate aceste seturi și plăcuțe noi sunt grozave pentru varietate. Acestea pot fi folosite și în modul solo, dar când joci singur, lucrurile se schimbă puțin și vei fi singur în fața unei provocări automate. Așa că este important să-ți planifici mișcările și să urmărești cum se mișcă câinele și vei vedea că strategia și gestionarea gustărilor fac diferența între victorie și înfrângere. Hai să vedem exact cum funcționează acest mod și ce trebuie să știi ca să câștigi. În modul solo vei juca împotriva unui adversar automatizat numit câine. Gândește-te la el ca la un câine virtual cu colți și algoritmi, care te va provoca la fiecare tură. Câinele începe cu o singură gustare, fără câini și fără curte, iar tu începi jocul. În tura câinelui, aruncă un zar și imaginează-ți că plăcuțele de truc sunt numerotate de la 1 la 6. Rezultatul zarului indică o plăcuță. Dacă aceasta este cu fața în sus, câinele o întoarce luând gustările de pe ea dacă acestea există, fără să execute acțiunea. Dacă plăcuța este cu fața în jos, câinele dresează prima carte din pachet. Dacă la începutul turei sale câinele dispune de o singură plăcuță cu fața în sus, resetează mai întâi plăcuțele, iar dacă are cel puțin 2 gustări, returnează 2 și dresează prima carte din pachet. Un mic sfat. Urmărește gustările lui câine și nu lăsa prea multe să se adune, pentru că asta îi poate da un avantaj rapid. În același timp, nu te grăbi să folosești toate gustările tale imediat. Uneori, este mai sigur să le păstrezi pentru un moment critic. Câștigi jocul dacă reușești să dresezi câinii de pe 6 cărți, iar câine câștigă dacă face acest lucru primul. Dificultatea modului solo se poate ajusta simplu, schimbând numărul de gustări de start ale câinelui, în funcție de cât de provocator vrei să fie jocul. Și cam astea sunt regulile. Un joc simplu, haios și plin de pete care nu vor niciodată să stea la locul lor. Jocul îl găsiți pe linkul din descriere. Dacă v-a plăcut prezentarea, dați like, abonați-vă și spuneți-ne în comentarii câți câini ați reușit să dresați fără să faceți nicio gafă. Până data viitoare,
Să aveți zaruri norocoase și câini fericiți!